V-ați luat de mine că în ultima vreme am făcut numai review-uri la Motorola, așa că am tras niște sfori și am făcut rost de un sistem de gaming. Se numește Diaxa Lite, nu știu ce versiune pentru că este nespecificat, însă dacă le numărați ar fi versiunea 3-a sau a 4-a. Anyway, avem un 2700 cu un RX 580, 16 GB RAM, S2H B450 placa de bază cu chipsetul B450 și un SSD de 240 de GB. Practic e un fel de Pocket Rocket, undeva la 3500 de lei la momentul review-ului. În schimb, prețul exact îl găsiți în descriere ca de obicei. Hai să începem cu gaming-ul, să vedem cât de bine se descurcă, deși am o vagă impresie că la Full HD o să fie un Pocket Rocket mai mult decât decent. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. De când am mai prezentat un sistem, am și uitat de benchmark-uri și ca de obicei începem cu Cinebench, unde am scos 390 de puncte în single și 3136 de puncte în multi. 4566 de puncte în TimeSpy cu 4274 de puncte scorul pentru placa grafică. Iar aici avem noi un spațiu unde scrie că scorul este invalid. Este invalid pentru că am uitat să setăm ceasul, era ora 10 în America, dar l-am pus pe Europa, s-a rezolvat. 12.251 de puncte în Firestrike și 14.401 puncte scorul pentru placa grafică. Eu consider că este un scor bun, am mai testat RX 580 și, sincer să fiu, la prețul ei separată de pe piață este încă o alegere destul de bună, chiar dacă este mai vechiuță, și dezavantajul ar fi că ea în sine consumă mai mult decât un Nvidia. Însă nu este chiar atât de rău. Dacă ai vreo idee de build și vrei să-l faci în continuare, RX 580 ar fi încă o alegere decentă pentru mediu cu high la Full HD. Hai să vedem cum se descurcă pe bune în gaming. O să încep cu jocurile de pe Steam, pentru că văd că am o problemă cu Originul și cu Epic Games. Bun, ne jucăm PUBG în momentul acesta 100% pentru placa grafică. By the way, este un Acer ROG RX 580, deci nu o judecați prea tare pentru că nu este Asus sau Gigabyte sau ceva mai puternic, însă este o placă decentă, aș putea spune, și până acum cât i-am făcut setările, cât m-am învârtit pe aici, nu am avut lag și toate setările sunt date pe Ultra. Nu, mint, sunt date pe High, nu pe Ultra. Ceea ce mă bucură, pentru că, sincer, nu văd o diferență așa mare între Ultra și High, nu doar la jocul acesta, ci la majoritatea jocurilor. Ăsta e telefonul meu care sună. Revenind după această mică întrerupere, tot apăs pe E să deschid ușa și dacă vă spun ce m-am jucat în ultima vreme, nu o să mă credeți. Revenind la PUBG, jocul se mișcă foarte bine. Eu am un măr în mână și sunt foarte violent la 93 de FPS-uri, ceea ce e ok. Și ia să vedem cum stăm cu GPU. 79 de grade și procesorul este în 50 de grade, dar trebuie să menționez că este stock răcit procesorul, atâta timp cât pot să mă joc PUBG, care este un titlu atât de bine optimizat. Și aici sunt ironic, sper că v-ați dat seama. Acest sistem reușește să-l ruleze fără absolut nicio problemă. Deci în ceea ce privește gaming-ul cu jocuri optimizate mai slăbuți, nu am observat și nu observ nicio problemă. Ce îmi place în acest joc este modul cât se poate de non-realistic de a conduce un vehicul. Ai impresia că mergi cu o barcă pe șosea. Așa sunt și motocicletele și mașinile în acest joc. Ok, bun, cam asta ar fi și cu PUBG. Stăm foarte bine între 80 și 90 de cadre pe secundă. Load-ul cel mai mare, bineînțeles, este preluat de placa grafică. Deoarece s-a întâmplat o extorsiune a degajamentului coroborată cu ultimul update, Rockstar Games au făcut ceva nașpa și acum trebuie să lansez jocul de pe Steam, trebuie să instalez Rockstar Games Launcher. Practic au șters salvările noastre de pe cloud. Și pentru că nu am avut timp
să stau, să fac acel prolog și să trec peste absolut toate setările. Am dat totul pe High, bineînțeles, Full HD și, bineînțeles, modul full screen și rezultatele sunt cele pe care le vedeți pe ecran. Acesta este momentul în care își face benchmark-ul. Avem undeva între 60 și 70 de cadre pe secundă citite de Riva Tuner și, din nou, placa grafică ia cea mai mare sarcină și lasă procesorul ceva mai slăbuț, undeva la 30-35% variază în zona asta. De asemenea, l-am testat și câteva minute în prolog. Nu a avut lag, nu am avut absolut nicio problemă, însă promit că o să trec de partea aceea și ne vom juca story exact cum făceam înainte, fără acest benchmark. Temperaturile sunt din nou destul de bune, 71 de grade în placa grafică cu 50-52 de grade în procesor. Văd că a crescut acum la 53, stăm destul de bine și din nou trebuie să menționez faptul că suntem răciți stock în momentul acesta, deci de aceea am spus eu că este un fel de pocket rocket. Este mic și puternic, dar până la Full HD. Hai să mergem mai departe în jocurile de pe Origin, pentru că le-am rezolvat și pe acelea. Bun, ne jucăm și Battlefield 5 cu DX12 activat. Mă rog, nu văd motivul pentru care aș fi activat în mod normal DirectX 12, însă voiam să-l forjez și să trag puțin mai tare de acest sistem. Avem 80 de cadre pe secundă, 77, cam între 70 și 80 de cadre pe secundă în momentul acesta. Temperaturile sunt cam aceleași ca și la jocurile trecute. Din nou, placa grafică preia mai mult din sarcină, iar procesorul stă undeva între 50, 60, 65%. Am tras în boscheți, în pereți am tras. Dar nu asta contează, important este că jocul se mișcă destul de bine. De fapt nu destul de bine, se mișcă chiar foarte bine. Nici nu-mi dau seama în jocul acesta cine trage, cine nu trage. Sunt mai mult un semi-gamer clasic. Dar în ceea ce privește gameplay-ul, toate detaliile sunt foarte bune, jocul arată foarte bine și nu am absolut deloc ce să comentez. Bun, ne jucăm și Apex Legends, iar eu am aterizat fix în mijlocul acțiunii și evident că m-am panicat. Dar am reușit să supraviețuiesc și am omorât pe cineva care avea probabil 1% viață. But hey, it's something. Hey. Nu am gloanțe. Super. Acolo nu sunt gloanțe. Mă duc sus. 100% placa grafică, iar procesorul este în 20-30%. Ok, am un body shield. Haide, știu că poți să găsești gloanțe. Interesant. Din nou totul este dat pe High, Full HD, V-Sync oprit și știți voi povestea mai departe. Avem între 80 și 90 de cadre pe secundă, ceea ce mi se pare mai mult decât bine în acest context. Deci RX 580, ai respectul meu în 2019 pentru faptul că rulezi jocuri chiar bine. Și nu mă plâng, nu am de ce să mă plâng. Din nou, temperaturile sunt constante. Văd că a scăzut undeva sub 20% utilizarea procesorului, ceea ce mi se pare interesant. În final, ne jucăm și ultimul joc de pe Origin, și anume Anthem, care este și cel mai nou joc pe care îl jucăm. Asta dacă ar fi să o iei în ordine cronologică a apariției jocurilor. Și, sincer să fiu, îmi place și nu-mi place. Pe partea de estetică arată destul de bine jocul.
Chiar dacă mergem pe high, placa grafică stă în 100%, procesorul în 30, 79 de grade cu 58 de grade în procesor. Stăm destul de bine, avem între 50 și 70 de FPS-uri, însă după cum puteți observa, lumea de aici este destul de complexă și sunt foarte multe elemente care trebuie randate, așa că nu am să mă plâng. Sincer, este o experiență plăcută de gameplay. Nu am de ce să mă cârcotesc acum, dar poate puțin mai multe detalii. Nu știu, mi se pare foarte ciudat că pare așa foarte blurish, ca să zic, textura. De exemplu, copacul, nu-i copac, ba da, e copac. Copacul aici pare așa un pic în blur și toate elementele din armură și de pe armură par un pic ne la locul lor. Ori o fi un bug, ori nu știu, dar jocul acesta nu-mi place cum se vede în condițiile astea. Dar pe partea cealaltă, în ceea ce privește gameplay-ul, este neîntrerupt și nu am niciun comentariu asupra acestui lucru. Temperaturile sunt ok, procentajele de utilizare sunt relativ decente și abia aici se vede cu adevărat cât de mult este folosită placa grafică, pentru că, după cum puteți observa, stăm mai mult timp în 99-100%. La celelalte jocuri mai avea fluctuații, mai scădea sub 90, însă aici este forjată destul de mult. E bine, ne apropiem și de finalul acestui videoclip. Am zis că ne jucăm Fortnite, însă în momentul în care noi filmăm acest videoclip, serverele sunt jos pentru că au de făcut un patch, așadar nu ne-am mai jucat Fortnite pe această configurație, pentru că, dacă mai țineți minte, în videoclipurile trecute oricum am mai testat Fortnite cu RX 580. Așadar, cu siguranță se va mișca Fortnite foarte bine, având în vedere că rulează și pe un telefon mobil jocul acela, dar mă rog, e puțin diferit, dar jocul e același și aceeași idee. Însă va urma să testăm Diaxa Fortnite V2 ahem, cu noul patch de securitate și patch de securitate mi-a rămas de la telefoane și de la Android. Este un nou patch, așa spuneau cei pe site-ul de la Fortnite și așa mai departe. Au îmbunătățit ceva la joc și vom vedea cum se mișcă noul joc pe noul sistem Diaxa de gaming Fortnite Edition V2. Trecând peste acest lucru, mai am de menționat un singur lucru. Carcasa acestui sistem. Este o carcasă simplă, destul de înghesuită din punctul meu de vedere, însă dacă ai destul de multă răbdare, reușești să faci și cable management în spatele acesteia. Vine stock cu 4 ventilatoare, 3 în față și 1 în spate și o iluminare cu LED-uri roșii. De asemenea, mai are și un switch on, off și practic e high și low, dar îți reglează voltajul care intră în ventilatoare și atunci ai o turație mai mică, dar și o luminozitate mai mică a LED-urilor. Nu ar fi atât de rău, însă apreciez estetica pe care o are această carcasă. Nu sunt genul acela de ventilatoare care urlă gaming, nu sunt genul acela de ventilatoare care arată într-un fel aparte și practic nu se potrivesc cu celelalte lumini din sistem. Am ajuns și la finalul videoclipului. Părerea mea despre acest sistem este că încă rezistă și este de actualitate în ceea ce privește gamingul, se pretează atât către editare și alte activități legate de productivitate, dar și de gaming în sine. Jocurile mari și titlurile AAA de anul acesta rulează fără absolut nicio problemă la high pe Full HD. În momentul în care vrei să te joci 2K sau 4K sau mai știu eu ce altă nebuneală de genul acesta, s-ar putea să ai niște FPS dropuri destul de considerabile, nu neapărat mari, și atunci vei avea o experiență mai sacadată de gameplay. Însă dacă ai un monitor Full HD, mi se pare țuț, nu ai nevoie de nimic altceva. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Link către acest sistem îl găsești în descrierea acestui videoclip și totodată nu uita să-ți dai cu părerea despre acest sistem. Dar nu asta vreau să știu neapărat, ci mai degrabă tu ți-ai mai lua un RX 580 sau nu l-ai mai lua? L-ai recomanda sau nu l-ai recomanda? De asemenea, procesorul 2700 ți se mai pare o idee și o alegere bună sau nu? Eu personal consider că da, pentru că este 8 cu 16 și îți oferă oarecare performanță pe multitasking, pentru că are 16 thread-uri. Totuși e destul de mult și 8 nuclee fizice. Asta înseamnă că dacă ai diferite programe care funcționează pe multicore, o să ai acolo
putere de procesare brută.